O prima aplicație a ceea ce discutase mai devreme, mă refer la contract perfect și rădăcina pătrată, avem o primă problemă care spune în felul următor, care din următoarele numere naturale sunt pătrate perfecte? Știm despre un număr natural că este pătrat perfect, dar există un număr întreg A care e ridicat la a doua să dea valoarea X. Și avem primul număr 11 la puterea a doua. Acest